Sunt Carmen de la Tonusa. Scăderea în greutate intervine de cele mai multe ori ca urmare a schimbării obiceiurilor alimentare. Însă, dacă vrem să aducem un plus organismului nostru și să slăbim mai repede, atunci ar trebui să intervenim și pe rutina de fitness. În general, ar trebui să țintim la aproximativ 30 de minute de activitate intensă moderată. Asta o obținem fie că mergem pe jos, fie că alergăm, fie că notăm, fie că urcăm scările, fie că facem puțin înot sau yoga, la alegerea fiecărui. Însă, pentru că noi suntem deja obișnuite cu sportul, am pregătit pentru tine un antrenament de 15 minute care ne va arde mai multe calorii, ne va aduce mai multă rezistență și vom slăbi mai repede. Avem 15 minute în care vom lucra 15 exerciții, 45 de secunde pauză, exercițiile vor fi intense, asta ca să ardem mai multe calorii, să obținem mai multă rezistență și să definim mușchii mai repede. Alternarea de exerciții unde se ridică pulsul intens cu pauze scurte în care pulsul coboară este extrem de eficient pentru slăbire, pentru că obligă organismul să-și ia din grăsimi. Ardem calorii mai multe și tăiem din grăsimi. În plus, consumăm mai multe calorii decât într-un antrenament cardio obișnuit cu aceeași intensitate. În momentul în care ridicăm sau scădem pulsul, organismul nostru, în urma acestui antrenament de tip HIIT, consumă mai multe calorii și, în plus, le consumă cam și 24 de ore după ce am încheiat antrenamentul, până la 24 de ore. Este un antrenament fără echipament, doar cu greutatea corpului, lucrăm 15 minute, ardem multe calorii, definim mai bine mușchii și obținem forță și rezistență. Așa că să începem să ne antrenăm. Este un antrenament de 15 minute, dar foarte intens. Îl poate efectua oricine, indiferent de gradul de pregătire pe care îl are și, ce e mai important, durează doar 15 minute. Începem cu jumping jacks. 1, 2, 3, 4, 45 de secunde. Spatele drept, abdomenul încordat, brațele sub control, picioarele controlată. Mișcarea este tot timpul controlată și nu aruncăm brațele sau picioarele aiurea. Controlăm mișcarea. 5, 4, 3, 2, 1. Al doilea exercițiu, drop squat. Este un fel de săritură într-un sumo squat. 1, 2, 3, 4, 5. Posteriorul în spate. Privirea înainte, spatele drept, abdomenul încordat. 5, 4, 3, 2, 1. Al treilea exercițiu, burpee. Săritură în flotare cu săritură în picioare. Postura dreaptă. Sus. 1, 2, 3, 4, 5, 4, 3, 2, 1. Al patrulea exercițiu, săritură în pandare, niam. Jump lunge, niam. Începem? Stângul. 1, 2, 3, 4, 5, 4, 3, 2, 1. Vedem exercițiul pe celălalt picior. 5, 4, 3, 2, 1. Al șaselea exercițiu, jump squat. Săritura în genuflexiune. Aterizați cu genunchii moi. Spate drept. 5, 4, 3, 2, 1. Acum va ridica pulsul, trecem către trunchi. Mountain climber, crossover. Mountain climber, săritură în planșă, cum ar veni. Genunchiul se duce către mânațul opus.
și săritură. 1, 2, 5, 4, 3, 2, 1. Abdomen, biaps alternativ. Pe spate, ridicăm câte un picior. Încordăm abdomen. 5, 4, 3, 2, 1. Următorul exercițiu, Everest Climber. Asta înseamnă în planșă, sărim cu piciorul pe lângă braț prin lateral. Începem și 5, 4, 3, 2, 1. Bicicletă. Cot genunchi opus. Rotim. 5, 4, 3, 2, 1. Următorul exercițiu, plank shoulder touches, adică în planșă atingem cu un braț celălalt umărul opus. Țineți linia dreaptă a corpului, mișcați cât mai puțin trunchiul, încordați abdomenul. Ideal este să țineți o secundă, două, brațul la umărul opus. 5, 4, 3, 2, 1. Rămânem în planșă, side knee tuck, adică aducerea piciorului pe lateral a genunchiului către cotul de pe aceeași parte. 5, 4, 3, 2, 1. Următorul exercițiu, sit-up claps. Asta înseamnă exact acest lucru și anume aplauze pe sub genunchi. Țineți abdomenul încordat. 5, 4, 3, 2, 1. Al 14-lea exercițiu, plank jacks. Sărituri cu picioarele laterale. Țineți trunchiul abdomenul încordat. 5, 4, 3, 2, 1. Încheiem în glorie cu ultimul exercițiu. High jumps. Sărituri cu genunchii la piept. 1, 2, încordați abdomenul. 5, 4, 3, 2, ultima. Dacă vrei să slăbești, va trebui să incluzi cardio în antrenamentul tău. Un antrenament cardio îți va îmbunătăți sistemul cardiovascular, dar vei obține și mai multă forță și rezistență, vei arde mai multe calorii, vei slăbi mai repede, te vei defini mai ușor pentru că vei lucra mai bine, mai intens, mai eficient. Iar dacă simți că stăpânești acest antrenament, te invit să efectuezi circuitul și a doua oară, obținând un antrenament de 30 de minute, care va fi foarte eficient, pentru că vei fi ars mai multe calorii, vei slăbi mai repede și vei ajunge la rezultatele dorite mult mai curând. Eu sunt Carmen de la Tonus Up și dacă ți-a plăcut acest antrenament și vrei să vezi și altele, te invit să dai subscribe și like la acest antrenament ca să vezi primul sau prima următoarele antrenamente.